Bună și bine v-am regăsit astăzi la un nou episod pe acest canal. Și da, îmi pare ciudat, dar chiar am luat-o pe Gigi. Deci, pur și simplu, am luat credite din Brawl Pass. Și da, am pe Gigi. Wow. Și tot, fix înainte să pornesc filmarea, că am vrut să fac un videoclip de Brawl Stars. Din Brawly Days am mai luat de aici un gift și am luat un cadou din ăla epic și am luat skin pe Ash, Ash, uite, Krampus Ash. Ce da, chiar e fain. Oh my god, am luat Brawler, no! 92 de Brawler. Din nou. Ok, nu l-am văzut pe ăsta. Freeze, dirtbag. Step aside or step into a world of trouble. What? Crime doesn't float on my watch. Ia, îi dăm un training ground. Și nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați. Wow. Justice never misses. Bro, și trebuie neapărat să ne luăm asta. Ah, ok, deci că dispar toți stropii ăia. Ok. Putem să luăm asta și să mai dăm damage, să uităm. Mă scuzați, dar sunt puțin răcit. Că m-a ciucat, dar... Eu nu știu ce m-a ciucat. În ultimii ani, cred că ăsta e singurul brawler care e chiar e bun. Pierce. Ok, deci ăsta chiar e un brawler foarte bun. Nu am ce să comentez. Wow. Oricum nu îl depășește pe Kenji, da. Cred că cel mai slab brawler este Ziggy. Este foarte slab brawlerul ăsta. Nu pot să-mi dau seama de ce și cum. Un alt brawler mai slab, habar n-am. Nu-mi vine în cap. Până și Hank e mai bun, serios, zic, Sam. Da, cu mult. Cu mult e mai bun și Sam, bă. Da. Nu mai știu skin-ul ăsta așa. Da, bă. Bun, hai să dăm un meci. Bă, și-a luat-o pe... L-a luat pe Gigi Becali, bă. O băga pe Gigi Becali în joc. Da. Oh, man. Vreau să știu că a pus... Wow, deci aici n-a semnat, nu că n-am net, bă. Wow, n-a semnat, n-am net. Ce n-am net, n-a semnat. Wow. Deci n-aveam semnal, frate. Nu înțeleg.
Bine, n-am nici nu. Victory! L-am omorât? I-am făcut kill, nu? Nu, i-am făcut cel mai bun. Da, bă, frate, nici n-aia semna, lasă cea mai rătă parte. A, și ne dă din alea taiere gratis, nu? Parcă? Wow. Dar când s-au băgat prima dată profesul ăsta, așa, mi se părea chiar fain, dar acum n-are, nu știu. Avem un star drop legendar, băi, frate. Ok, și un star drop normal. Bun. Acum parcă vezi, Kenji. Și! Lola. Really? Really? Da, cred că hypercharge-urile nu știu, dar eu nu cred că ar merita, au merite chiar neapărat toți brawlerii, că să fim serioși, frate, nu sunt unii brawleri care chiar și cu hypercharges, nu-s bun. Care-i ceva, de asta mi-mi plăcea gadget-ul celălalt. Vedea hiturile mai rapid. Era mult mai bine. Acum am spus. Cât să iau. Era fain dacă zădeau alea că un dash în față. Am încercat să se convertea. Exact așa se convertea. Ua, da, grumă. Da, dar n-au făcut mai nimic. Mă, ce? Am dat dita mai în cap la mine. Oazi, și n-am dat. Run for your life. Adică vreau să-și mai fac. Aia zic. Prea bun. Nu vă gândiți că am mai jucat așa ceva. N-am mai jucat. De la ultimul videoclip, nu, chiar n-am mai jucat. M-a luat așa, dintr-o dată m-a luat. Un mitic. M-a luat prea dintr-o dată. Mă țițează, da, dar faza că Ziggy este foarte enervant, un brawler foarte enervant. Deci, să se ies enervant.
Nu! Ah, dacă avem acolo un pic. Dacă noi mergem noi acolo. Foai, mamă. Căcam așa în gura lui Leon. Am crezut că e acolo, bro. Serge, nu ține cu ei. Ha, bă, frate, bă. Păi nu ți-ai gen pofistările astea cu cine ajută? Ia să vedem. Wow, nu cred că vă uitați, frate, voi la videoclipurile mele, bă. Da să fie să vreau măcar în acest videoclip să iau, să facem 5 like-uri, 5 like-uri. La dat de mult 5 oameni. Din 8 miliarde de oameni. Nu știu, 2 miliarde și 19 milioane din România. Nici nu m-a respawnat, adică n-aveam cum să o vezi. Când eram doar în mid. Eram doar în mid. Nu. Sparge. Hai zi. Până acolo. N-am vrut să fac aia. Am vrut să... Nici asta. Las-mi, vreau să... Ia merge. Mă duc. Am enervat. Goal! Easy, mă, easy. E prea easy, frate. Am murit de 3 ori și am făcut un kill. Da, am dat 2 goluri. Ia! What? O, 10 gemuri. Uite și în sfârșit au băgat și points-uri. Căcat. Aici, acolo sus. Ia. Am trecut de jumate. Ce să spun? Ia să vedem. Acum mor cu Champs. Ah, era Ember. Andrei! No, Andrei. Mă! Da, faza că e atacat cu mine. Adică cum e de la dacă era și pe ăsta, gay-ul ăsta. Zero șansă, nici n-am înțeles ce s-a întâmplat acolo. Ce ți-a făcut lui Meta? Da, și cred că este terminat acest videoclip. Nu uitați să dați un like, subscribe. Bă, măcar 5 like-uri, frate. 5 like-uri. Pentru acest skin de
Mortis, Mecha Mortis. Măcar pentru el. What the fuck. Bun. Cred că o să strâng gemuri. Să iau skin-ul ăsta. Negru. Da. Obligatoriu. Da, sper că v-a plăcut acest videoclip. La revedere.